ți-aș ruga fostele. Ce? Dacă ți-aș ruga fostele. Tu deja, când rogi Da. tu fostele mele, așa? Așa, să fac o listă cu cele mai negative caracteristici ale tale. Ce mi-ar spune? Fostele, da? Stai că s-au plăcut, stai zi. Nepăsător, neascultător, adică că nu le ascultam, Da. Indiferent. dezinteresat, indiferent. Da, astea care le spune cam toate. Da. Una, cred că m-a făcut afemeiat. Și cam atât. Așa. Care este lucrul care, nu, care este lucrul sau aspectul din viața mea despre care ai vrea să afli mai multe, Dani? Ce aș vrea să aflu eu despre viața ta mai mult? Da. Cum te-ai simțit când s-au despărțit de-ai tăi? Nici într-un fel. N-ai cum să fii indiferent. Vorbesc de modul cel mai N-ai serios. cum să fii indiferent, că... Băi, na, ca orice La copil. ce vârstă s-au despărțit de-ai tăi? Că la ce vârstă aveam eu? Da, dar nu ei. 20. 20 de ani, a. Era, gândeam total, adică Da, dacă erai era... mai deschis, da. Na, adică am tratat lucrurile așa cum au venit, știi? Da, n-am căutat răspunsuri sau din astea. Ok, este alegerea voastră și atât. Nu te-a afectat cu nimic. Băi, chestia că nici nu am stat cu ea așa continui eu. Că au fost pe caz, da. Da. Da, deși iubirea le port la fel pentru Da, amândoi, am știi? văzut că a fost amândoi la Da. cerere. Dar nu am avut chestia asta să... Ok, dacă este alegerea voastră și vă este mai ok pentru voi, faceți ce vreți. Și ai fi vrut să schimbi, să ții, să rezolvi cumva sau? Bă, nu știu, eu cred că lucrurile sunt făcute ca să... Nu știu, dacă se întâmplă lucruri, înseamnă că așa au fost să fie, știi? Și câți ani de căsnicie au avut? 26. Și de ce s-au despărțit? Din lipsă de comunicare, nu știu. Lipsă de comunicare, zici tu? Cel mai probabil. Adică eu, de exemplu, că când vreau să-mi reziste relația, iau exemple, îi întreb pe oameni care au relații lungi și cum undeva v-a mers căsnicia și îi întreb și pe partea lată. Dar mi-a iurea să-i întreb pe oameni care s-au despărțit, de ce s-au despărțit. Da, nu știu, nu... Păi și nu Nici te... știu. Adică ai putea să iei un exemplu, mă, de ce n-a mers? Că poate ajungi și tu în punctul în care, Doamne ferește, ai ajuns Dar cu n-am Cătălina fost și... curios de ce s-au despărțit sau asta, că mai bine nici ei nu Da, vreau să poate știu. știi să gestionezi cumva, poate atunci să n-ajungi să gestionezi de Ai, băi, toți. știi cum e, când afli altele de la, nu ca afli, gen când îți povestești altcineva de relația lor, adică în afară de părinți, ok. Dacă știi că ai tăi sau despărțit, nu, chiar nu vreau să știu detalii sau informații sau din astea. Pentru că nu vreau să-mi schimb părerea nici despre unul, nici despre altul. Da, corect. Deci, de ce te-am întrebat și ce urmează? Ce ai învățat despre căsătorie de la părinții tăi? Cum ți-a afectat asta viziunea despre viitoarea ta căsătorie? Uite exact. Pas. Pas? Nu mă, nu, Ce ai ce învățat am... despre căsătorie de la părinții tăi? Să construiască, nu știu, un viitor copiilor exact așa cum și-l-au Mamă. dorit pentru ei. Șaolinu. Doamne, de ce ai miște schimbă Cristoforul? Da? Nu glumesc, nu. Ești ciudat atât, adică... De ce ai învățat de la... Ce ai învățat? Să-și iubească atât de mult copii încât să se lase pe ei. Și efectiv, probabil prin chestia asta ne-au demonstrat nouă că ceea ce n-au făcut pentru ei, au făcut pentru noi și tot felul de chestii din astea. Adică ne-au iubit foarte mult și ne iubesc în continuare. Și orice lucru pe care l-au făcut pentru noi, pentru absolut toată, nu știu. Și cum au fost ei darnici cu toată lumea și cu... Și cum ți-a afectat asta viziunea despre viitoarea ta căsătorie? Dar nu mi-au afectat-o nici într-un fel. Chiar deloc. Dar nu am luat niciodată, adică nu sunt genul de persoană care să văd sau să spun că eu îmi vreau o relație sau o căsnicie cum au fost părinții mei sau
vreau ca soția mea să arate ca mama, nu. Nu. Chiar dacă arată. Fizic, băi, eu să seamăn un pic. Dar nu... Dacă ești cu Cătălina pentru că ai văzut-o pe mama ta și nu ți-ai dat seama că arată ca ea. Nu, după am realizat, știi, dar nu... Nu am țelul ăsta, știi? Ca căsătoria sau relația sau soția să arate ca unul dintre membrii familiei sau ceva. În ultimii 10 ani, care a fost cea mai vântare deghizată din viața ta? Deghizată, adică practic nu a fost nicio binecuvântare.